Întrebată fiind care sunt primele semne ale civilizației unei culturi, antropologa Margaret Mead a oferit răspunsul devenit referință. Un femur fracturat care s-a vindecat este dovada că cineva și-a făcut timp să rămână alături de cel care a căzut. I-a legat rana, l-a dus în siguranță și l-a îngrijit pe parcursul recuperării. A ajuta pe cineva să treacă printr-o dificultate este locul de unde începe civilizația. Din această perspectivă, civilizația nu începe doar cu progresul tehnologic, ci cu gesturi de grijă și solidaritate. O dovadă a civilizației este și felul în care oamenii înțeleg moartea ca parte a ciclului vieții care ne leagă unii de alții, care ne amintește de sacralitatea existenței și, în esență, de umanitatea pe care o împărtășim cu toții. Expoziția Primii păzitori ai memoriei, înmormântările din Paleolitic, care a poposit la Universitatea de Vest din Timișoara, ne poartă într-o călătorie care se întinde pe parcursul a 100.000 de ani, de la primele înhumări realizate de neandertalieni și până în urmă cu circa 10.000 de ani, când ultimele perioade reci făceau loc, încet, agriculturii. Înmormântările paleolitice nu erau simple practici dictate de necesitate, ci evenimente excepționale, rezervate, probabil, unor membri importanți ai grupului. Ele reflectă modul profund în care oamenii de atunci înțelegeau moartea și ceea ce urmează după ea, dezvăluind dimensiuni esențiale ale gândirii umane, înainte de apariția oricărei forme cunoscute de expresie artistică. Primele înmormântări intenționate apar în Paleoliticul Mijlociu, acum aproximativ 100.000 de ani, în Orientul Mijlociu, fiind asociate atât neandertalienilor, cât și primilor Homo sapiens, specii care au coexistat pentru o perioadă, fapt reflectat astăzi în genomul uman, care păstrează între 2 și până la 4% ADN neandertalian. Inițial, înhumările erau rare și simple, dar odată cu generalizarea lui Homo sapiens, în Paleoliticul superior, ele devin mai numeroase, mai elaborate și uneori surprinzător de bogate. Dar până să înțelegem toate acestea, a fost nevoie ca știința însăși să accepte ideea că oamenii Paleoliticului își îngropau morții. Savanții secolului al XIX-lea priveau cu neîncredere astfel de descoperiri. Li se părea greu de crezut că oameni considerați la acea vreme primitivi ar fi avut ritualuri funerare. Treptat însă, pe măsură ce descoperirile s-au acumulat, dovezile au devenit incontestabile. Descoperiri precum cele din Italia, Franța sau Orientul Mijlociu au schimbat felul în care lumea științifică s-a raportat la aceste prime frânturi de umanitate. Un moment important îl constituie descoperirea din 1908 de la La Chapelle-aux-Saints, Franța. Aici a fost cercetat un schelet neandertalian aproape complet, aparținând unui bărbat de aproximativ 50 de ani, depus într-o groapă alături de ofrande animale și unelte de silex. Deși autorii descoperirii erau convinși că individul a fost înfumat intenționat, această interpretare nu a fost imediat acceptată. La acea dată, dezbaterea privind înmormântările din Paleoliticul superior era aproape încheiată. Însă situația era diferită în cazul neandertalienilor, considerați mult mai vechi și primitivi. Abia datorită descoperirilor ulterioare din alte situri franceze, comunitatea științifică a ajuns treptat să accepte că și aceștia își înmormântau morții. Arheologia modernă a adus o perspectivă mai clară, ilustrată de descoperirea din peștera Chebara, Israel. Deși înhumarea nu este completată de un inventar funerar clar, tehnica de săpătură și metodele avansate de documentare și analiză au confirmat caracterul intenționat al acesteia. Tot în Israel, descoperirile de la Kavzeh au oferit dovezi importante privind înmormântările timpurii de Homo sapiens. Kavzeh 9 și 10 reprezintă singura înmormântare dublă cunoscută pentru Paleoliticul Mijlociu, iar Kavzeh 11 singura asociată cert cu ofrandă și încadrată aceleiași perioade. Deși numărul obiectelor depuse în morminte este redus, gestul înfumării indică apariția unei conștiințe sociale și spirituale. În Paleoliticul superior, mormintele devin mai numeroase și mai bogate.
În perioada gravetiană, morții sunt însoțiți de podoabe, ocru roșu și obiecte de prestigiu, sugerând apariția unor forme timpurii de diferențiere socială. Un exemplu remarcabil este Dame du Cavillon, descoperită la Balzi Rossi în Italia. O înfumare a unei persoane de aproximativ 35 de ani, având capul acoperit cu o podoabă din scoici perforate și canin de cerb, iar ca ofrandă, lame de silex și o unealtă din os de cal. Dacă există însă un mormânt care exprimă cel mai bine ideea de prestigiu, acela este Tânărul prinț de la Aren Candide. Adolescentul depus pe un pat de ocru roșu este înconjurat de numeroase ofrande, multe dintre acestea din materiale care veneau de departe. Asta indică faptul că ele nu erau simple obiecte utilitare, ci bunuri de prestigiu, poate în semne ale rangului, ale identității sau ale unui rol special în comunitate. Moartea pare să fi fost violentă, zona afectată a corpului fiind indicată prin depunerea de ocru galben, ca și cum cineva ar fi dorit să marcheze nu doar moartea, ci și suferința care a precedat-o. În alte cazuri, ritualul funerar este legat mai mult de artă. La Via Bruna cunoaștem o înfumare acoperită cu bolovani pictați, la fel ca pereții adăpostului, cu ocru roșu, ca și cum s-ar fi dorit marcarea mormântului. La adăpostul Taliente este ilustrată din nou legătura dintre imagine și moarte. Mormântul, parțial distrus, a fost acoperit cu pietre de mari dimensiuni, una dintre ele fiind gravată cu profilul unui leu. Înfumarea de la Romito are ca element central bourul, marele bovin sălbatic, strămoșul vitelor domestice, prezent prin ofrandele depuse lângă defuncți și gravurile de pe bolovan din apropiere, care sugerează o posibilă semnificație totemică a acestui animal. Toate aceste descoperiri indică faptul că, spre sfârșitul paleoliticului, omul nu doar își îngropa morții, ci îi înconjura cu semne și obiecte menite să dea sens pierderii. Privite împreună, aceste morminte alcătuiesc o istorie tăcută a umanității, o istorie despre memorie, grijă, suferință, prestigiu, apartenență și, de ce nu, speranță. Ele sugerează că începuturile civilizației nu înseamnă doar progresul material și tehnologic, ci și felul în care oamenii aleg să nu-și abandoneze semenii, nici măcar pe aceia trecuți în neființă.